Mai țineți minte când mă transformam în Denisa 2012, iubita lui Darius Cel? Ei bine, astăzi vreau să o facem din nou, dar de data aceasta nu o să mai fie Denisa, ci o să fie cu totul altă persoană, altă fată în viața lui Darius Cel. Ei bine, am zis să nu mai facem cu Denisa, că pentru că mi se pare că Darius Cel se prinsese, pentru că l-am făcut eu să se prindă într-un fel atunci la lupta Skibidi, dacă mi-aduc eu bine aminte sau nu mai știu exact unde, dar astăzi vreau să o fac cunoștință, încă nu o zic cu cine, o să vedeți după aceea, dar înainte de toate, ca să ne costumăm, pentru că am primit costumația, am dat comandă de ea și este totul foarte, foarte bine. Arată genial. Trebuie să mergem la Darius să vedem ce face și ce o să facă el astăzi, pe unde să zică că trebuie să ne dăm o întâlnire cu el ca să nu ne dăm seama că practic dacă am ieșit așa, m-aș costuma eu, dar cum s-ar putea să mă vadă Darius și mie costează totul cam n-aș putea să vedem ce o să face și Darius. Caută cu ăsta, ce caută patrul ăsta așa și ce caută toate lucrurile, mă, Darusele, ți-ai, bă, ce cu dezordine asta la tine în cameră, Darusele, așa te știu eu pe tine, mă, așa erai tu, ce, Darusele, nici nu știu să mai vorbesc, Darusele, ce înseamnă asta la tine? Nu, eu, ia-s aici, ia-s aici, gata, bă, ne-am găsit în sfârșit, ia, uite, ce ai găsit, mă, ce tu căutai, mă, ce, asta, și uite, și asta, neam. Nu vrei să-mi spui mie că pentru burger tu ai făcut toată dezordinea asta la tine în cameră, Darusele? Nu, Rafa, fii antenă, tu căutam și căciula. Păi ce faci, mă, tu, Darusele, acum, că nu te înțeleg? Păi, bă, Rafele, fii antenă, eu trebuie să plec, bă, Rafele, fii antenă, eu vreau ca tu să-mi faci curaj și să-mi iei burger, ok, pa! Cum adică să-ți mai unde pleci, mă, Darusele, stai puțin, unde pleci, bă, ascultă, mă, Darusele, vorbește cu mine, că, bă, ai luat tăsatul pe tine, Darusele, uite-te în spate, Darusele, ce mai, bă? Ceva, papa! Ok, bă, dar să-mi stai puțin, că vreau să vorbesc ceva cu tine, mă așteaptă, Doamne, trebuie să mă dure pe după el, deci vedem că se duce. De fapt, nu mă mai duc, mă, nicăieri, dar stai puțin, că vreau să-i spun ca și cum că eu să plec de acasă, că dacă vine în partea aia cu fata respectivă să vină să-i prezinte casa și pe mine și o să mă vadă că eu nu sunt acasă, să-i se apară cam suspect, nu știu de ce o să-i se apară cam așa. Bă, nu tu vrei pizza? Bă, nu avem pizza, nu avem burger, înțeles, dar dacă ce nu stai, bă, dar să le în primul rând, vină puțin până afară. Bă, dar să le în primul rând, voiam și eu să vorbesc ceva cu tine și am venit după tine și al doilea rând. Bă, dar să le așa te comporți tu cu clienții, dar să le cum vrei tu ca să mai ai clienți, dar să le. Păi nu știu, bă, Rafale, bă, că fie antenă. Asta era treaba ta și a lui Alice. Dacă n-a Alice e plecată, tu ești puturos și nu vii, azi ce vrei? Ah, dar să le, păi eu voiam să zic că eu o să plec de acasă, dar să le, o să plec prin oraș, nu știu, să văd, să fac niște cumpărături. Da, bă, Rafale, da, că acum pleci tu, eu sunt singur, bine, nu pasă. Bine, hai, gata, ok, nu știu, dar zice. Hai să duc burgeri, pa! Ok, am înțeles care e faza cu Darusel, ne ducem repede acasă cu o să ne schimbăm, să ne costumăm în noua iubita lui Darusel, bine, să sperăm că o să-i placă lui Darusel, că dacă nu o să-i placă cum arată, băi, am găsit așa ceva, am zis, bă, frate, hai să nu mă uit foarte, foarte bine și am zis, bă, fata asta pare pe placul lui Darusel, uitați-vă la Darusel, că arată ăsta, bă, nu mai putem râs când am văzut treaba aceasta, fine, hai să ne ducem sus, să ne costumăm acum și să vedem, să dăm drumul la ceea ce o să facem noi astăzi, pentru că o să fie ceva super, super tare. Ne ducem să ne luăm hainele de aici și în 3, 2, 1, gata, m-am consumat, hai să mergem repede la baie să vedem cum arătăm, dacă suntem fata perfectă pentru Darusel și vreau să-mi scrieți acolo comentarii dacă credeți că lui Darusel o să-i placă de mie, adică de fata aceasta, uitați-vă cât de bine arată, iar numele ei este Mara, Mara, o cheamă Mara 2012, o să spunem chestia în același an cu Darusel, pentru că poți să-i tradiți Alex 2012, Mara 2012, mi se pare super, super tare și acum vreau să mă duc repede la Darusel să vedem ce face Darusel, mergem acolo, fiți atenți că am o idee, deci practic Mara e o fată venită în oraș. Haideți să vă spun și povestea, care este povestea Marei de fapt. Mara este o fetiță mică venită nouă în oraș, are 11 ani și ca Darusel în 2012 născută și a venit nouă în oraș cu familia ei și a venit acum să mănânce și ea pe la burger pe la asta, că a văzut că e un restaurant prin zonă pe aici și a zis hai să merg și pe la restaurant și după aceea o să vedem cum o să facem noi, că de fiecare dată știți că o să ne schimbăm vocea, să sperăm că nu o să-și dea seama Darusel, pentru că o să fac o voce nu știu cât de diferită o să fie de cea de Denisei, dar o să încerc eu cât mai mult posibil să fie o voce cât mai diferită. Acum vreau să mergem la restaurant, să ne punem acolo la masă și să vedem ce o să facă Darusel. Scrieți-mi în comentarii dacă voi credeți că lui Darusel o să-i placă de Mara sau nu, Mara 2012. Uitați-vă, ce părere aveți voi de fapt? Uitați-vă, mie mi se pare interesant, mi se pare chiar super tare skin-ul acesta și eu sunt de părere că lui Darusel o să-i placă de Mara. Hai să mergem acum să-i de mamă, dar uitați-vă câte mașini sunt aici la Darusel, bă, de când a cumpărat el restaurantul, nu știu, sunt foarte multe mașini, adică nu știu ce sunt atâtea mașini, că oamenii nu prea par, dar în fine, mamă, ok, de uitați și oamenii ăștia pe aici, bă, dar unde fie
eu stau, mă, cred că o fi prin bucătărie pe acolo. Hai să mă pun și eu. Unde să mă pun, mă? Să mă pun. Hai să mă pun la masa asta, că aici se întâlnise el cu Alice, cu dar cu Denis, pardon, cu Alice, cu Alice mi se pare. De fapt, nici nu știu cum. Cu Alice a venit iar la noi acasă, nu mai știu exact cum a fost întâlnirea cu Alice, dar da. Mergem aici, Alice este fana nebună. Ei, acum este Mara. Să sperăm că Darusel o să fie pe, pentru că să sperăm că Mara o să fie de fapt pe placul lui Darusel, pentru că Darusel este pe placul Marei, pentru că altfel n-am putea să mai facem asta, dar mă pun aici foarte frumos și acum îl așteptăm pe Darusel. Să sperăm că este acolo de la bucătărie, că vedem că tot stă pe la bucătărie, mie că o să stea toată ziua acolo și n-o să vină să ia comanda Marei și ar fi foarte păcat. Bă, dar ce tot facem asta? Vedem că nu mai vine, lasă că trebuie să mă duc eu la jumătate aici, să vedem că nu știu ce face Darusel, pe bune, mamă, deci trebuie să-mi fac eu voce. Hai să vedem cum ne facem voce înainte să vorbim, că încă nu mi-a stabilit vocea, deci fiți atenți. Să-mi fac ceva de genul așa. Bună, bună, ceva la genul. Cred că așa o să fac. Ok, hai să mergem acum la jumătate să vedem. Bună ziua. Vreau și eu să comand ceva de aici. Bună ziua. Bună ziua. Bună, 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 bună. Alo, bună, ce faci? Bună. Aș vrea și eu să comand ceva de aici. Am văzut că este un restaurant. Ce vreau și eu să comand? Stai. Uite, vino. Adică tu nu ești bucătar tu? Ba da, da. Uite, eu sunt. Stai locul pentru dumneavoastră. Uite, stai. Stai. Ia să curăț așa. Ia. Fu. Hai. Da, haideți că mă pun aici. Bună. Deci aș vrea și eu să comand ceva de aici. Nu știu exact ce să comand, pentru că sunt nou aici venit în ola și nu prea știu ce este pe aici. Ai putea să-mi dai și mie o recomandare? Da, mie mi se pare vocea dumneavoastră cunoscută. Vă știu undeva? Nu știu, că eu am venit acum în ola și m-am mutat cu familia mea. Oh, e perfect. Mamă, bă, dai foarte frumoasă. Deci, fii antenă, ce comandă vreți să vă aduc? Păi, da, asta am întrebat. Nu știu ce este pe aici. Nu cunosc absolut nimic. Adică, îmi dai tu o recomandare, ceva? Da, eu o să vă dau o rețetă foarte specială care doar eu știu, ok? Ok. Da, uitați la Darusel cum vorbește, nici nu știu. În fine, a zis că mă pun la jos, ce a făcut Darusel în primul rând, a zis ce a făcut aici, dacă a scuipat el toate alea, în fine, nu mai facem, de-aia nu m-am pus eu acolo, că a scuipat Darusel. Momentan am văzut că a suspectat el ceva, a zis că mi se pare vocea cunoscută, nu știu ce a zis treaba aceasta, dar da, hai să stăm aici, să-l așteptăm să vedem, bă, da, când o stăm, nu știu, hai să așteptăm aici totuși să vedem ce o să facă Darusel, ce ne aduce aici, pentru că i-am zis că o să-mi aduc o rețetă, bă, vă dați seama, cred că o să-mi aducă burger, dacă el ce, o rețetă secretă sau ce a spus el acolo, nici nu mai știu, dar cred că 100% o să fie burger, bag mâna în foc, scrieți voi acolo în comentarii. Bă, dar nu mai vine Darusel ăsta, uitați-vă puțin la omul ăsta, mă, ce face, domnul, ce căutați aici, what, bine, eu n-ar trebui să vorbesc cu vocea asta, dar mă rog, în fine, e un NPC. Bă, Federico, hai, dă-mi cu, așa. Cred că vine Darusel aici, cred că vine Darusel aici. Bună, frumos, ce faci, frumos, ia uite, fii antenă, eu ți-am adus specialitatea casei, un bacon burger, adică un burger care mai mie îmi place, este o rețetă secretă. Da, unde este burgerul? Unde l-ai pus? Uite, ia. Da, unde? Mi l-ai pus pe dedesubt, unde îl pui? Nu știu. Gata, hai că am găsit eu, ok. Îți mulțumesc foarte mult pentru burger. Auzi, dar cât costă? Pentru dumneavoastră o să fie gratis, yeeee! Dar poți să-mi vorbești normal, că sunt un copil, adică nu înțeleg de ce îmi vorbești cu dumneavoastră, mie că sunt un copil, adică cum adică să fie gratis? Adică așa se dă pe aici prin oraș? Nu, așa se dă la fete frumoase. Mulțumesc! Cum adică? Hai, plătește! Cum adică? Păi, ai zis că e gratis, adică nu sunt foarte frumoase? Pleacă, lasă-mă, glumeam, hai, vino, că e gratis. Uitați-vă la Darusel, bă, bune, nu știu care face, cum face treburile astea. Auzi, dar tu ce cauți aici? Nu trebuie să fii la muncă, tu ești angajat aici? Nu, eu dețin acest loc. Cum adică dețin acest loc? Cum adică și tu lucrezi? Cum adică ești bucătar și... Păi da, ce? Îți plac burgerii, văd, interesant. Sunt preferații mei, ia. Uite, și până la urmă cât costă, cât face, că, adică, da, eu am venit, o să plec de acum, că... E gratis, e gratis, dar fii antenă. Stai, dar pe tine cum te cheamă? Pe mine, nu știu dacă aș vrea să spun, pentru că, nu știu, adică, da, hai că mă cheamă Mara. Mara este numele meu și am 11 anișori. Șmecher, fii antenă, așteaptă aici. Da. Ce nume? Mă, stai puțin, dar să-l râde cumva. Mă, Darusel,
Dar așa, de ce? De ce se audea? De ce râdeai la pneumatul acela, la dozatorul acela de apă? De ce râdeai la el? Pe fie antenute, la dozatorul de apă. Are un fel de apă care te face să râzi. Ia să beau. Mamă, ce mă gândi la apă așa? Deci fie antenă, Ava, Maria, am uitat cum te cheamă. Hei, cum adică? Adică acum... Am spus numele meu și cum adică ai uitat cum mă cheamă? Și eu am zis că mai bine nu-ți mai spuneam numele. Cum ziceam eu prima Mara, dată? Mara? Apă, Ara? Măr? Dar nu mai țipa așa că mă sperii. Ok, gata, deci fii antenă frumoasă. Tu de unde ești? Păi eu sunt de la mama și de la tata de acasă. Scuze, a fost apa. Da, a fost o glumă bună, ți-a plăcut? Știi să glumesc? Nu! Da, ok, deci știe Darusel să se comporte cu o fată 100%. Uitați-vă puțin cum se comportă Darusel cu o fată. Scrieți-mi acolo în comentarii dacă voi credeți că Darusel... Bă, ce? Ce? Ma, unde-ai plecat? Pe fiante, eu am fost atare, ce cu plată. Dar tot claxonează cineva acolo, ce se întâmplă? S-au auzit niște voci, s-au auzit acolo de afară, e în parcare, e cineva cu mașina. Alo, bă, încetul, bă, așa niște fiante, Mava, Mara. Mara mă cheamă, Mara, M-A-R-A. Da. Deci, mă, ăsta, Mara, vreau să știu ce-ți place. Ce să-mi placă? Mie-mi place să pictez. Pe bune, ia vino. Ce vrei să fac? Unde vrei să vin? Ce fac? Alo? Stai, urcă! Ei, de ce vorbești așa cu mine? Eu nu urc cu străinii, mai ales cu tine care îmi vorbești foarte urât. Eu n-am încredere în tine, ești un copil. Da, e aproape, vino chiar aproape, Dar mie-mi frică cu motocicleta, n-ai mașină? Nu, dar hai, mai bine mergem pe jos, hai, vino că mergem pe jos. Mai bine, unde? Mamă, picturi, cât de tari sunt astea, dar știu să fac și mai frumos. Ok, fiantele, ia desenează-l tu pe ăsta. Să-l desenez? Păi da, n-am dat asta la mine aici, trebuie să am eu culorile mele. În fine, auzi? Păi ce-i în spate? Ce în spate acolo? Nu e nimic în spate. Lasă-mă în pace, eu mă duc la mami, pleacă, lasă-mă în pace. Uitați-vă puțin, dar zi, cum se comportă cu o fată? Bă, voi, vi se pare normal, adică se comportă mai urât decât se comporta cu Denisa. Nu știu dacă îi place de Mara sau doar face mișto de ea, sau nu știu care este faza, de ce se comportă așa, dar se... Ok, vedem că vine încoace, stați că mă pun aici ca și cum stau supărată, cum ar veni, că Mara e supărată aici la colț. Și să vedem dacă vine ăsta, mă, ce tot face la... Uitați-vă puțin, dar cum stă acolo în spate, el, uitați, n-ai niciun strâng. Hello, Habibi, stai. Așa, hello, Habibi, iau-te, îți place? Îți place ce am aici? Ce cauți după mine? Mike, tu vreau să vii să vorbești cu mine? Dar ești fii antenă, eu vreau să te duc într-un loc care mie place, ok? Dar de ce vrei să mă duci într-un loc? Adică să ai puțin, eu nici măcar nu te cunosc pe tine. Păi fii antenă, vreau să zic că mie îmi place așa, ăsta, mi-mi place de te ai, că mie îmi place de un loc și vreau să mergem. Hai, vino. Dar puțin, hei, dar eu nici măcar nu te cunosc pe tine, cum te cheamă? Să fii acum, ai înțeles? Hei, de ce la mine? Ești neaftămpărat, ok? Ești obraznic, o să mă duc acum la mami și la tăți să te spun. Bine, hai, lasă-mă în pace. Ești foarte rău. Da, uita-se puțin la Darusel cum face. Auzi, băiatu, hei, vine puțin aici. Să știi că-mi place amuzamentul. Să știi că-mi place amuzamentul tău, ești foarte amuzant. Alo, ce faci aici? Vrei să te spună mami? Da! Îmi place amuzamentul tău, dar... Dar pe tine cum te cheamă? Că nu mi-ai spus. Păi pe mine mă cheamă Darusel al treilea 2012. Darusel al treilea 2012? Adică al treilea? Păi eu sunt al treilea Darusel de pe planetă. Adică tu ești un de la mai freak, mai fraier, nu? Nu! Hei, ce faci? Dar ești foarte amuzant, să știi, chiar îmi place, nu știu... Am să spun ceva. Ce? Știi care e faza? Eu nu prea cunosc oraș, adică eu m-am mutat recent, de vreo 2 zile stau aici, stau pe undeva prin oraș pe aici și eu nu prea cunosc orașul, adică nici n-am fost pe nicăieri, am descoperit restaurantul ăsta recent și altceva, adică cred că mi-am făcut un prieten, nu știu sigur, vrei să fim prieteni?
prieteni. Pe bune? Păi, da, nu știu, ești foarte amuzant, îmi place. Și nu cunosc pe nimeni pe aici. Nicio. Păi, cum nu cunoști pe nimeni? Păi, tu ai un restaurant și nu cunoști pe nimeni. Pe fiantele, pe mine mă urăște tot orașul. Pe fiantele. Stai puțin, dar nu mai se poate așa, că nu înțeleg nimic și mă și sperie. Adică, sunt aici lângă tine, te aud ca să știi. Am zis că pe mine mă urăște tot orașul. A, ești foarte amuzant, gata. Ești foarte amuzant. Gata. Gata, dar acum vreau să vorbim serios, pe bune, spune. Ok, deci pe mine mă cheamă, dar sunt la al treilea, 2012, și fiantele, pe mine mă place tot orașul, pentru că restaurantul meu, dar este cel mai bun de aici, ok? Și fiantele, mie îmi place de tine și vreau să fim prieteni, adică să fii gajica mea, dar da, vreau să fim prieteni. Auzi, dar tu cum e restaurantul ăla, nu ești cam micuț? E, și na, îți mic și prost, dar merită, ești prostonac, tu. ești foarte amuzant, nu știu de ce ești foarte amuzant așa, dar auzi, eu nu știu nimic din orașul ăsta, tu știi? Adică tu unde locuiești? Păi fii antenă, eu m-aș sta cu cineva, vrei să vezi? Unde stai tu? Că nu, adică stai pe aici, prin apropiere? Păi da, hai, urcă! Dar știi să controle, așa, gata. Hai, ia, mamă, ce-acolo, ia, ce-acolo, mamă, îți place ce-acolo, Da, sunt, ce e pe aici, e o altă lume, ce e asta? Nu, e un construcție, uite, aici a fost bătălia cu gheață. Ce? Stai puțin, hai, gata, că nu aud prea bine de elicile asta. Dar ce căutăm pe casa oamenilor aici, hai să plecăm, că cine știe? Da, vino, picior, așa de șantră. Mâine apare partea a doua în jurul orei 15:00. Ei bine, scrieți acolo în comentarii ce credeți că se va întâmpla mâine și abia aștept să vedeți, pentru că este foarte amuzant și să vedeți că situația dintre cei doi degenerează într-un anumit fel. Cred că ăștia doi o să ajungă cei mai buni prieteni, dar niște prieteni de aia care să facă toate alea, să înjignesc toate alea, foarte, foarte amuzant. Scrieți-mi în comentarii ce credeți despre relația dintre cei doi și ce credeți că se va întâmpla mâine. Dacă te-ai uitat până la final, scrie în comentarii cuvântul final și lasă un comentariu cu partea ta favorită din clip, iar tu activează clopoțelul de notificări pentru a fi la curent cu ce și când postezi.